Primăvara, anotimpul renașterii, al trezirii la viață, face acum de ziua aceasta de 8 martie, ziua cea mai plină de feminitate, zâmbete și căldura sufletească. Dansul Vals, grupa mare de dans, coregraf Verbitska Любовь. Adunați în marea sală toți în hainele de gală. Astăzi vom sărbători ziua mamei. Cum? Nu știi? Mama mea e cea mai bună, de sub soare, de sub lună. Mama mea e iubitoare, ea nu are asemănare. Corul Unicum cu cântecul Mama, doar mama, din repertoriul Irinei Chiriac. Dirijor Sârbu Aliona. Aplauze!